Hai să croșetăm cea mai urâtă chestie posibilă și anume un labubu. Nu am vrut absolut deloc să particip la acest trend, dar am o nepoțică de aproape 4 ani care își dorește foarte mult un labubu și am zis să mă conformez. Pentru că în niciun caz nu aș da 500 de lei pe unul adevărat. Am ales firul Alize Softy ca să fac labubu pentru că mi s-a părut că seamănă ca material cu cel original, dar mi s-a părut destul de greu să croșetez cu un astfel de fir. Pentru că nu prea se vedeau nodurile, nu știam cam câte rânduri am făcut. La un moment dat mi s-a părea că am făcut capul prea mare pentru corp și bineînțeles că mi s-a și încurcat ghemul. Dar și detaliile de la mâini și picioare mi-au dat de cap pentru că a trebuit să folosesc o croșetă de 2 mm. Așa arată covorul meu de fiecare dată când croșetez. Și la final a urmat partea cea mai grea și anume detaliile feței. A trebuit să-i brodez acel rânjet dubios, iar restul feței am făcut-o din pâslă. Și ăsta este rezultatul final. Tu ce zici? Mie mi se pare la fel de urât ca originalul.